Все. Gata. Fac YouTube. Ого! Și te poți așa foto? Nu, eu fac YouTube, uite, eu pot. Fac YouTube. Ого! Și fotcă ți-ai pus de Roblox. Nu de Roblox. De ce? Не жагов. Не жагов? Da. Minecraft așa cu bani? Da. Офигеть! Știi că fac YouTube. Că e de șama să fac YouTube. Prima îl postez. Офигеть! Și poți să-l faci tu. Minecraft cu bani? Da, numai pe Google. Eu îmi cheltui bani. Dar poți pe Google. Știi cum numești pe Google? Minecraft 21. Minecraft 21? Da. Și-l descarci. Și-l descarci. E noaptea acasă, uite, mă culc. Și în Minecraft, tu știi că poți dormi.